Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă și ultima a lunii iulie, perioada cuprinsă între 27 iulie până pe 2 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea, desigur, de a nu uita că este totuși o lectură general colectivă. Așa că, dragilor, luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți aici, care mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Așa că, dragilor, mii și mii de mulțumiri din suflet tuturor. Cei care sunteți aici pentru prima dată, nu uitați, dacă la sfârșitul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Scorpion, în această săptămână cuprinsă între 27 iulie până pe 2 august. Ce trebuie voi să știți? Sunt foarte, foarte multe. Ce trebuie voi să știți? Da, de ce ies așa de multe? Ia să vedem. Hai să le lăsăm așa. De obicei scoteam decât două energii, dar văd că insistă. Și atunci, haideți să vedem despre ce e vorba. Dragilor, avem o scrisoare, avem niște vești. Avem niște vești care... documente, ceva informații, un rezultat, ceva formal, ceva pe care va, nu știu, că poate să fie o factură, că poate să fie o înștiințare. E ceva palpabil care ajunge la voi în această săptămână. Mare grijă că este ceva care poate să fie atât de bine pentru voi, să fie de bine pentru voi sau să nu prea fie. Aici depinde cum veți acționa voi. Dragilor, e clar că ceva ajunge la voi. Că e informație, că e comunicare, că e document, că e veste, că e mesaj. Ceva va ajunge la voi. Totuși, aici e vorba de strategie, e vorba poate de negociere, de calcule, de un joc de interese sau anumite persoane care încă nu și-au arătat toate intențiile. Ideea că avem aici o energie masculină îmi vorbește foarte mult de rațiune, analiză, inițiativă, sfat sau... Și aici iară trebuie să împart firul în două. O persoană pentru Doamne, poate să fie vorba de o energie masculină care ori va lua o decizie foarte logică, și lucrurile cumva pot ieși. Nu este, cum să spun eu, niciuna din aceste cărți, ca să mă fac cât mai bine înțeles, nu prezintă ceva pozitiv sau clar negativ. Pur și simplu. Adică nu spun că vestea e bună sau rea, ci mai degrabă modul în care este gestionată situația va face diferența. Și haideți să o reluăm, ca să vă fac să înțelegeți cât mai bine, cât mai simplu. Deci e clar, voi primiți o informație sau aveți o discuție importantă. În jurul acestei situații există anumite strategii, negocieri sau anumite interese. Motiv pentru care este nevoie ca voi să fiți cât mai lucizi, să abordați cât mai rațional această situație înainte de a trage niște concluzii sau înainte de a lua
o decizie sau a face o alegere. Faptul că consultantul este la final, asta îmi dă impresia că cumva energia lecturii spune că trebuie să asculți, să analizezi și abia apoi să acționezi. Pentru Doamne, este momentul ca în această săptămână să scoateți energia aia masculină din voi. Domnii se pare că wow. Ce înseamnă asta? Să fiți atenți, să nu vă dați după fentă, cum s-ar spune. Mai ales doamnele, energiile feminine. E posibil ca vestea asta să fie chiar și o propunere, o ofertă, o invitație. Dar jucătorii ăștia de aici îmi spun că există un joc de culise. Există persoane care își urmăresc propriul interes, așa că cred că cel mai bine ar fi să, intuitiv vă spun acest lucru, de fapt consultantul e ca și cum v-ar sfătui pe voi să priviți lucrurile mult mai obiectiv și să nu vă luați după fentă, ca să spunem așa. Pentru că energia în sine nu ne vorbește de un rezultat, ci mai degrabă de un proces de analiză. Că e o informație importantă care apare în viața voastră, da. Însă cheia este aceea de a nu vă lăsa influențați de aparențe, de promisiuni și să luați decizii doar după ce înțelegeți întreaga situație. Aici e vorba de foarte mult discernământ la voi, dragilor, și nu de reacție. Așa că fiți atenți. Adică nu etichetați prea repede o situație sau o persoană ca fiind bună sau rea, lăsați-o un pic așa să se desfășoare și analizați-o înainte de a face alegerea sau a decide. Interesantă energie, provocatoare chiar. Rar se întâmplă asta. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în săptămâna 27 iulie 2 august? Atât pe plan profesional, material sau sentimental. Să vedem ce ne dezvăluie tarotul. Am rămas așa de bulversată cu această energie că era să pun cărțile la loc. Și avem așa, steaua. Avem un 9 de spade, interesant aici. 6 de spade, 4 de cupe și surpriza. Tind să cred că e vorba de ceva bănuți. Pe partea bănuților să fie oare? Haideți să vedem. Hai să clarificăm. Ceva important oricum pe partea muncii. Carierei profesionale, îmi cer scuze. Deci, clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Scorpion, săptămâna 27 iulie, 2 august, steaua. Clarificăm, te rog, 9 de spade. Clarificăm 6 de spade. Clarificăm 4 de cupe. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem ce se întâmplă pe partea asta a muncii. Avem steaua care provine de la Arcanul Major, moartea, care vă și reprezintă, un 10 de spade, justiția, zodia, gemeni și un cavaler de monede, îmi cer scuze, cu zodii de pământ. Taur, Fecioară sau Capricorn. Uitându-mă mai atent la aceste cărți, se pare că steaua asta la voi nu a apărut așa ușor. De ce? Pentru că vine după niște cărți foarte puternice. Puternice mai ales că ceva se încheie, ceva se reașează, adică speranța voastră, oportunitatea pe care o aduce steaua sunt câștigate cu vârf și îndesat pe plan profesional, adică nu vin așa întâmplător, nu vă vin puse pe tavă.
Practic, steaua reprezintă rezultatul, da, a ce avem aici. Asta ce înseamnă? Voi e posibil să fi încheiat o anumită etapă profesională sau să fi trecut prin niște situații care v-au transformat profund pe planul ăsta al muncii. Zecile de spade confirmă încă o dată acest lucru, că ceva un capitol s-a încheiat definitiv în ceea ce privește munca la voi. A fost ceva care oricum nu mai putea continua sub aceeași formă sau în același peisaj. Justiția, de asemenea, arată că lucrurile se așează într-o manieră cât mai corectă posibil. E posibil aici să vină și niște decizii oficiale, că e vorba de un contract, de o evaluare poate, sau de pur și simplu de niște consecințe până la urmă firești al acestor acțiuni anterioare. Acum, cavalerul ăsta de bâte, ce îmi spune? El este cel mai lent cavaler din tot tarotul, dintre toți cavalerii. Lucrurile cumva se mișcă încet, dar sigur, pentru că el aduce seriozitate, aduce răbdare, aduce construcție și nu oricum, dragilor, ci pe termen lung. Așa că, ca și concluzie, eu aș spune că voi veți lăsa clar, definitiv în urmă, o etapă care cam și-a încheiat rolul, iar după toată această schimbare, transformare, lucrurile încep în sfârșit să se așeze într-un mod cât mai corect, cât mai stabil. Iar steaua este de fapt această perspectivă mult mai promițătoare. Da? Pentru că nu doar aduce speranță, aduce o direcție nouă, cumva e o combinație foarte pozitivă dacă vorbim despre muncă. Chiar dacă începe cu niște cărți dificile, nu anunță un eșec, ci mai degrabă anunță că oricum un capitol profesional trebuia să se încheie, asta este, dar această încheiere a făcut loc și va face loc unei etape mult mai stabile, mult mai curate, mult mai corecte și cu perspective mult mai bune, ca voi să vă dezvoltați pe planul ăsta profesional. E ca și, nu știu, luați-o și ca pe o renaștere profesională. Acum, pe partea bănuților. Avem aici o nouă de spade. O nouă de spade, de unde provine el? De la împăratul Zodia Berbec și un as de spade. Dragii mei, aici eu aș spune că un adevăr vis-a-vis de, poate de un personaj din viața voastră legat de bani. Cineva poate chiar în vârstă. Faptul că voi clarificați o situație cu acest personaj sau aflați un adevăr vis-a-vis de acest personaj, dacă are într-un fel sau altul are legătură cu bănuții, clar nu o să vă cam placă. O să vă faceți tot felul de griji, tot felul de temeri legate de bani, poate să fie vorba de o datorie sau de anumite cheltuieli, sau poate pur și simplu gândul că să vezi acum că situația mea financiară se devine mai complicată. Poate să fie și acest lucru. În altă ordine de idei, dragilor, această combinație mă poate duce cu gândul și la un stres financiar, asta este clar. Dar nu neapărat despre bani în sine, ci mai degrabă aș spune că într-adevăr există niște griji, există niște scenarii, există o neliniște, o presiune mentală sau teama că ceva nu merge cum trebuie în planul ăsta financiar. Totuși împăratul, să știți că este o energie de control, de disciplină, de autoritate, de responsabilitate. Și dacă nu e prima variantă pe care v-am comentat-o, alături de acest as de spade, care într-adevăr aduce un adevăr, aduce o clarificare, eu aș spune că vis-a-vis de o alegere
un contract, o discuție importantă sau o idee, trebuie schimbată un pic perspectiva. Aceste preocupări ale voastre nu apar așa din senin, apar în contextul unei decizii importante, a unei responsabilități poate financiare. Să știți că nu este ceva haotic. Eu mai degrabă aș spune că este nevoie de o decizie fermă în ceea ce privește o situație financiară, poate. Este nevoie ca cineva să-și asume o responsabilitate, dar în același timp este nevoie și de confruntarea cu un adevăr financiar. Pentru că neliniștea voastră e posibil să nu vină neapărat din lipsa banilor, ci mai degrabă din presiunea pe care voi o puneți pe voi de a lua decizia corectă și de a gestiona cât mai corect o anumită situație financiară importantă pentru voi. Pentru că atât împăratul cât și asul de spade sunt energii puternice, chiar foarte puternice și foarte lucide în același timp. Așa că, mai ales cei care aveți și ascendent pe berbec, cu atât mai mult, nu e obligatoriu, dar cu atât mai mult, se pare că voi aveți capacitatea să rezolvați această problemă, chiar dacă pe moment vă puteți simți oarecum copleșiți. Mare grijă, pentru că mintea voastră poate amplifica aceste griji. Să știți că totuși, chiar dacă vă vine greu a crede, soluția există, dar ea vine doar atunci când vă liniștiți și când vedeți lucrurile mult mai clar, când începeți să le organizați. Da? Eu nu văd o pierdere inevitabilă, ci mai degrabă un îndemn ca voi să nu lăsați ca starea asta de anxietate să fie mai puternică decât sunt lucrurile în realitate. Nu vă lăsați doborâți. Încercați să organizați-le încetul cu încetul, pentru că eu nu văd că e ceva care nu se poate rezolva. Acum, mergem la relații, la cuplu. Dragilor, să știți că tind să cred că această energie, cred că de-aia am și insistat foarte mult pe ea, are legătură cu energia principală. Acum, și sunt foarte multe spade, de ce să vă zic, în această săptămână la voi mental sunteți forjați la maxim. În relație avem un 6 de spade, de unde provine? Păi ce să vezi, de la un 8 de spade, care îmi indică a existat, posibil chiar acum recent, anumite temeri, anumite tensiuni, faptul că voi nu ați vorbit despre anumite probleme reale pe care posibil să le fi avut în relație, în cuplul vostru. Ați ezitat poate să luați niște decizii la comun. V-ați simțit oarecum blocați. Ceva v-a împiedicat să vedeți oarecum realitatea din teren. V-ați făcut prea multe scenarii. Acum este foarte bine știut caracteristica asta a scorpionului, de a analiza în profunzime, de a se duce până la ultimul nod și a-l desface. Asta câteodată poate să creeze într-adevăr și probleme pentru voi, dragilor, din Scorpion. 6 de spade totuși îmi indică că în sfârșit, în cuplul vostru, în sfârșit începeți să cam depășiți toate aceste tensiuni, începeți să ușor să vă reconectați în relația voastră. Eu văd aici un sprijin venit poate chiar de la partenerii voștri. Apar dialogurile constructive, apar soluții pe care le puteți găsi împreună. Și asta e o realizare importantă, chiar dacă voi poate nu vă dați seama. Dar cumva aceste tensiuni, aceste stări de angoasă, de anxietate, ușor se disipă. Acum, cei care sunteți singurei, am un 4 de cupe. De unde vine? De la un 5 de cupe. Măi, dragilor dragi, nu știu dacă unii dintre voi ați trecut recent printr-o despărțire, divorț, sau, din păcate poate, nu
cred că chiar printr-o stare de văduvie, dar la modul recent mă refer. Cert este că acest 5 de cupe îmi vorbește de faptul că voi ați simțit această pierdere, ați simțit această dezamăgire în dragoste sau în relația pe care voi ați avut-o, ceva nu a funcționat. Da? Lucru care v-a făcut să respingeți, poate, pe viitor și chiar și în această săptămână încă sunteți în perioada aia în care învățați lecții. Da? Învățați să evitați greșelile pe viitor. Pe de altă parte, e posibil ca unii dintre voi să fie evitat relațiile noi, tocmai de teama de a nu fi din nou răniți. Tocmai pentru că vreți să, cum să spun eu, nu v-ați concentrat pe șansele noi și v-ați concentrat decât pe ce a fost în trecut. Se vede în continuare această energie, e adevărat, nu cu aceeași intensitate ca acum ceva timp, dar acest 4 de cupe îmi vorbește de faptul că există încă o lipsă de interes, că o relație pe viitor ar putea fi posibilă. Există, nu știu, parcă toate întâlnirile vă plictisesc. Există o lipsă de atracție. Sau poate că unii dintre voi, nu știu, încă sunteți în introspecție aia, încă stați pe gânduri. Pentru că vreți să clarificați ceva. Sau vreți poate să încă respingeți oportunități noi, pentru că, nu știu, sunteți într-o fază de izolare și aici trebuie să aveți grijă. Nu vă izolați prea mult. Nu vă detașați prea mult de ceilalți. E adevărat că e posibil să aveți multe nemulțumiri, dar dați-i timpului timp. Luați-vă timpul necesar, dar totuși nu vă izolați mai mult decât este necesar, pentru că chiar puteți pierde partide frumoase, oameni frumoși, oameni buni, care ar putea veni în viața voastră. Surpriza săptămânii o aduce Cavalerul de Cupe, o propunere, de unde provine de la un paș de bâte, o veste fabuloasă aici. Nu știu dacă zodiile de foc vă spun ceva, Berbec, Leu, Săgetător, l-am văzut și aici zodia Berbec, dar clar aici avem o veste bună cu acest paș de bâte. E ceva care vă dă entuziasm, ceva care vă strânește curiozitatea, mesaj, inițiativă, invitație, începuturi noi, care duc la acest cavaler de cupe. Vă dă curaj și mai ales să știți că, mai ales pe plan sentimental, emoțional, o propunere interesantă. Acum, dragilor, cum puteți fi foarte bine și voi, acest cavaler de cupe, să fiți voi cei care, dacă nu primiți o invitație sau așa, voi să faceți un gest frumos, o reconciliere, o inițiativă, așa foarte emoțională, foarte din suflet. O surpriză, de ce nu, cuiva. Indiferent de situație, acest paș de bâte, să știți că este scânteia. El aduce, cum am mai spus, această veste, acest entuziasm, acest mesaj, această idee nouă, acest impuls de a începe ceva. Putem vorbi, nu știu, de evenimente care să determine pe cineva, nu știu, să se apropie de voi. Să vă facă o invitație, să vă facă o declarație, o propunere, da? Cineva care să-și exprime cumva interesul și să facă primul pas. Așa că surpriza este una bună, vine din exterior pentru unii dintre voi, pentru alții are legătură în mod direct cu voi, dar trebuie să vă zic că este o surpriză plăcută, clar plăcută. E ceva care vă îndeamnă la acțiune, ceva bun. Haideți să vedem acum care este mesajul șoaptelor oceanului pentru voi, dragii mei din Scorpion, în săptămâna 27 iulie-2 august. Să vedem, nu uitați, am publicat lecturile generale pentru luna august. Sunt foarte interesante, dragii mei. Mesajul vostru a luat așa, Cărărel Poteca.
Oh, ce interesant avem aici. Ca și numere avem 4, 8, 12 sau 48. Dragii mei dragi, ce ne spune acest mesaj? Ne spune că e momentul ca voi să renunțați la atașamentul față de un anume rezultat. Ce ne spune mesajul așa, că pot să vi-l traduc, spune așa că trebuie să lăsați lucrurile să curgă pentru a vă putea deschide către cea mai înaltă formă de iubire pe care o meritați. Să găsiți acea modalitate de a elibera grijile sau orice lipsă de iertare pe care încă o porți în suflet. Acum, pe înțelesul tuturor, acest mesaj ne vorbește de detașare, ne vorbește de eliberare. De ce? Pentru că probabil mulți dintre voi vă agățați de un anumit rezultat, credeți că doar acela te poate face fericit, iar cartea spune exact contrariu. Atunci când renunți la nevoia asta de a controla un anumit deznodământ, vei face loc unor posibilități chiar poate mai bune. Da? Pentru că accentul pe care îl pune acest mesaj cade cumva pe două lucruri. Pe grijile care îți consumă energia, fără să-ți aducă niciun fel de soluție, și pe iertare. Și nu doar față de altcineva, ci și față de voi, de propria voastră persoană. Cumva mesajul nu spune, dom'le, trebuie să uiți ce s-a întâmplat. Nu că ar fi posibil la Scorpion, așa o mică paranteză, ci că nu mai este sănătos să porți permanent această povară în sufletul tău, în mintea ta. Așa că, concluzionând acest mesaj, nu încercați să controlați fiecare rezultat, eliberați-vă de griji, de resentimente, de nevoia asta de ca lucrurile să se întâmple decât într-un anumit fel și abia atunci veți putea primi într-un fel sau altul ceea ce este cu adevărat potrivit pentru voi. Este într-adevăr un mesaj profund, un mesaj care te trezește despre schimbare interioară și, așa cum îmi place să o spun, cea mai mare transformare nu vine de multe ori din ceea ce facem noi în exterior, ci din ceea ce alegem să nu mai purtăm și să cărăm după noi în sufletul nostru. Bun, dragii mei, cam aceasta este lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc de sigur că ați fost alături de mine și până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați de sigur ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.